Salutare, bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal, o mică serie, nu, o serie. Astăzi ne vom juca Left 4 Dead, dar Carnival, primele două deja le-am jucat și după aia ca proști am uitat să filmăm. În fine, suntem alături de colegul meu numit Silviu, să-i dea Dumnezeu sănătate. Și ne-am gândit să filmăm și noi, că e un joc vechi, dar încă bun, încă are grafica. Bine, să nu uităm că CSGO are aceeași grafică ca jocul ăsta, Dana. Bă... Nu, dă-te de lângă mașina asta, dă-te de lângă nu, mașina. să nu tragi lângă să nu tragi la mașini. Că ai uitat ce se întâmplă. Au jockey eu. Jockey. Uite-l. Bă, cât de prost am ținta, bă, nu știu să trag în jocul ăsta. Hunter. Mamă, trebuia să nu fi rău dacă l-am pus pe extrem și noi să ne jucăm pe normal. Taci din gură. Taci din gură, de mine trebuie să dezvălui acest secret. Bă, Silviu, trebuie să văd dacă filmează cu microfon. Filmează. Dacă reintru iar în joc. Nu te du departe că am ieșit ca prostul de pe joc ca să văd dacă am microfonul pornit. Și ghiși ce nu mai intră pe joc. Gata. Iar au ceva. Mă auzi și eu. M-am jucat pe Dark Carnival o singură dată, gen, ca și cum fără boți. Mă, bă, tu știi cât de horror era? Haide. Boomer. Boomer, pardon. Bă, ce-i zilul ăsta? Vă previn de acum că mi-am băgat joc nou și acela va fi Far Cry 4. Îl vom filma. Ajutor, că văd că mă ajut și pe mine foarte mult, mă omoară dracu ăștia. Dacă vreți să jucați cu noi Left 4 Dead, dați-ne mesaj. Bă, dar m-a ridicat în sus al naibii, m-am și speriat naibii. Dacă vreți să jucați alături de noi, dați-ne mesaj. Am mai avut un coleg care se juca, dar acela dezasamblează un calculator de 5 ori pe zi și n-avem cum să jucăm cu el. Boomer. Iar am auzit ceva. Vezi că în față se află... De ce nu vine ăștia pe noi? Mai bine că nu vin. Ce ai, mă, direct? Bă, te-a ciordit. Te-a ciordit ăla, bă. Bă, acum știi care e faza? Că mai trebuie să filmez câte două videoclipuri. Acum pot să filmez lejer cât o jumătate de oră. Am luat scopul. Deci. Lasă-mi mie, băia. Vezi să nu faci pauze, bă, că vreau să mai auzi? Să nu faci pauze. Că să terminăm Dark Carnivalul astăzi. Uite, ce s-a întâmplat? Alerta hoarta, Păi normal, mă, am tras și eu un singur glonț în mașină. Zic să fugim de aici. Zic și eu, da, mă, uite jockey-ul. Fugi. Dă-i în față că cred că pe aici trebuie să mergem. Știu, dar vezi că acolo e un jockey. Știu să-l iau, mă încep. Am auzit Witch-ul. Uite Witch-ul. Ajutor. Bă, eu am uitat am apăsat din greșeală pe ăla de resuscitare, bă, și nu-i prea bine. Bă, jockey-ul. Nu că am dat la de recuperat HP, să-l aduc la viață. Bă, dă-mi HP, bă, dacă poți. Da, mă, păi și eu. Păi da, mă, dar eu am 26 HP. Trage. Mersi. Nu poți. Hai să mergem. Nu dă boții. Hai să mergem. Stai că-mi dă botul. Mulțumesc.
Vezi ce se întâmplă dacă nu-i dai medkit lui Mihaiță? Haide! Cum Așteaptă-mă. ziceam, o să filmăm Far Cry 5, ăsta Far Cry 4 în Far Cry 5. E pe aici. Hai în față. În casă. Uite molotov. Mergi pe shift, poate e ceva pe aici. Bă, cred că știu cum să evităm mai mulți zombi, să mergem amândoi pe shift. Bă, ce retardat. Mergi pe shift. Uite, găsi medkit. Îl iau mai bine. Bă, să iau ăla de resurcitare, că poate murim. Hai, îl iau pe ăla de resurcitare. Păi dar dă-ți medkit-ul, Nu. dacă tu l-ai găsit. Bă, măcar să am 100 HP. Stai, bă, Silvile, că trebuie să... Bă, măcar să am 100 HP, nu? Da, dar nu știu unde trebuie să mergem. Tu crezi că m-a Nu jucat? cred că pe aici. Eu am ajuns până aici. Hai să mergem. Nu știu. Cred că mergem. Bă, uite. Bă, ce se aude? Nu știu, că m-a zis Bă, mi-e tank frică. să fie oare. Da, nu cred că e Nu, tank, pe mi-e aici. frică. Mă fugi că mi-e frică. Nu e pe aici. Ce că e charger. E pe aici, mă, pe aici. Charger. Fix în mine intră el, mă. Da, da, intra și mine. Pe aici, pe geam, fraiere. Bine că mi-ai zis că... Fugi, bă, că vin zombi. Sunt o hortă de zombi în spatele nostru. Fugi. Uite, Dă-i și fugi în față, nene. Fugi. nu văd că a vomitat ăla pe mine. Fugi. Sunt buguit, omule. Mă lași? Da, sunt mort. Nu mor, dar nici nu mai am. Unde trebuie să mergem? Hai pe aici. Unde merg? Fugi, că nu văd nimic în față până mi se duce vomitătura aia pe față. Bă, nene, îți cam mișurează netul. Sau mișurează Trebuie să mergem netul. pe aici. Pe aici, știu. Hai pe aici. Pe aici, mă. Unde va acolo? Da, mă, pe aici, tu ești nebun la cap. Bă, ce tare e pe aici. Op. Bă, nu mai am glanțe pe armă, am decât pistolul. Shotgun, shotgun. Cum așa șoca, nu? Omoară-l. Făi ceva lui ăsta că mă omoară. Am 30 HP. Bă, mă, am decât Nu ai pistolul, HP. Vasile. Am HP eu. Eu vezi că arunc Roșu, butelia aia roșu. jos. Mi-a dat roșie la analgetice. Îl iau pe ăsta, că ăsta. Unde ești? Bă, e la ăla de... Da, da. Uite, am găsit. Vrei adrenalină? Da, ți le-ai dat deja. Mi-a dat roșie luna. Bă, Silvile, ai luat ăla de resurcitare? Nu, eu n-am luat nimic. Bă, și am glanțe de-astea. Bă, unde dai pe ăla, mă? Că murim dracului până acum. Terminăm ăsta. Unde ți le-ai lăsat? Amin, noi să fim sănătoși. Arunc și o molotov așa să Lasă fie. gloanțele pe jos. Lasă gloanțele jos. Lasă gloanțele. A, e la mine, mă. Da, bravo, haide. E că l-am eu. Nu știu de unde a venit, dar l-am la mine. Mamă. Dar carnival, adică carnivalul negru. Da, ești de aici. Hunter. Vezi că eu medkit în față, îl vreau eu, că eu n-am HP. Hunter, Hunter, Hunter! Bă! Tragă el! Nu mai bă, că doar maica mea mă face să urmă. Da, mi-e. Dă-i, bă, dă-i. Mamă, ăsta mai ceva ca Doom. Ce-ai? Așteaptă-mă puțin. Bă, Sil, astăzi cred că ieșim afară. Ieși. A. Deci că poți să-i tai limba lui ăsta, nu? E mult prea greu, bă, nene, bă. Uite motorina. E ce Stai, vrei? m-am buguit în pont. Prea fain jocul ăsta. ăsta. Nu. Da, care merge aștia, aș da foc la motorină, da. Nu mai da foc, că n-am chef să... Eu zic să mergem și noi Hai să să... avansăm. Păi da, asta vreau să zic, să avansăm și noi. Bă, mă atacă ăștia, Bă, trebuie da, sictir, bă, rașistilor. Hai pe aici. Aoleu. Bă, tu unde ești, mă?
lângă un boomer. Te-a bumorit. Mamă, ce vine de sus, fugi! Dă-i în față, dă-i în față. Nu Bă, știu. da, mai vine un handicapat de ăsta în față și nu poți să te mai miști. Bă, Pe aici de nu merge, văd. nu? Da, pe aici, pe deal, cred. Pe deal. Da, are logică. N-am double. Dă gloanțele alea jos și tu. Dă gloanțele. Pune gloanțele. Trebuie să vină tancul atunci. Ce... Bă, nebe, n-am glonț de shotgun și nu moare. Încerca să dea și tu un cap la pistolul la ăștia. N-am pistol. De ce ai catan? Dai Vezi că mă, cu mașini, vezi că... o să le lovească boții. Dung, cum face? Să nu avansăm. Hai să avansăm să mai stăm după ăștia. Gata, mă, finalul. La Capture 1 vrei să zici, nu? Da. Capture 1. Vezi că trebuie să filmezi câte jumătate de oră, că știu când filmam eu câte o oră, nu mergea. Cred că trebuie să am peste 18 ani, că ce caz, nu știu. Bă, măcar am făcut Capture 1. Poate facem 3 capture în jumătate de oră, bă, înțelegi? Stai să vedem ultimul capture dacă e cu benzină. Că și la ce mă refer, cu benzină, cu canistre. Eu, sigur. Ia da, uite la sun. Lansatorul de grenade. Voi pune pe pauză? Shotgun. Am revenit iară. Am luat Deagle. Hai, Era fain începe. jocul. Bă, gloanțele astea să le luăm. Le ai la tine? Aplasezi. Nu trec, hai că le-am luat eu. Eu cred Bă, că am luat ăla. eu auzi eu. Hai să Bă, continuăm. care mi-a luat medkit? Bă, eu mi-au medkit-ul, nu știu voi. Vă descurcați. Și eu mi-am luat Dacă vreți să medkit-ul. Hai că-l iau eu pe Dacă, asta. uite, Nu, stai să mi-l dau eu că am 57 HP. dați-l și ei. Hai să încercăm să mai punem pe ultimul, dacă e cu benzină, să încercăm să facem full. Tot pe normal. Mergi pe shift. Cu pistol. Da, cu Deagle-ul. Nu faceți cum mă deloc. Păi da, dar nu e de mine. Bine mă, dar are sunet Deagle-ul, că n-a, că am pus skin-ul. Acum ajungem în carnaval, bă. Carnival. Uite, neibil ăsta, n-am văzut. Dă-te. Bă, încă mi eșuează netul de la Telecom. Cum că scot arma la apă. Aleu, m-a scuipat. Bă, mi eșuează netul. Stai că m-a scuipat. Aoleu. Bă, vezi că mă violează. Mă violează, bă! Bă, tu nu înțelegi că fac pe aici de rupând, bă. Am 16 HP. Am 16 HP, Fugi, bă, nu că pot suntem în carnaval, bă. Aoleu, te... Uite-mă mai ce, Rudier. Hai să mergem. Haide. Vină încoa. Ce asta? Rang. Na. Jos ranga, stop violența. Oh, chioșc, keeper. Opa. Ce se întâmplă dacă apăs pe ăsta? Nu știu. Nu apăsă mai O bine. bombă de aia. Ce bombă, măi? Adrenalină de aia. Ia-ți gloanțe. Bă, scar, avem scar. Mi-au scarul, bă. Mi-au scarul. Mă, ce Bă, dai să burst. fac acum? Mă, cum să... Bă, toate merge, am tras Dori. Și două, ole, fugi, tu ce în spate? Nu sta acolo, cred că încolo trebuie să mergem, bă. Cred că da. Hai încolo. Stai, am uite. Ce idee. Da? Las, vreau să dau un molotov. Aha. Bine când te stropi bumul. Asta mi-e norocul, bă. Știu. Ceva, duceți-vă în față. În față. În față. Nu mai mă duc. Nu am... Eu bag niște, n-am ce zice de astea. Dar pastile. Armă de meleu. Bă, vezi că vine încăcatul sus pe tine. Uite ea. Mersi, nu trebuia. Știu.
faci unde stai FK? Probleme tehnice. Stai așa că veniți, mă. Nu, hai bă că filmăm naiba. Am revenit, gata, am revenit, unde trebuie să mergem? Nu pe aici. A venit hoarda, oricum. A venit hoarda. Uite-l. Pe aici e un molotov, nimic. Să-și pe aici. Aoleu. Tank. Tancul. Am dat bombă. Uite-l, fuge de bombă, bă. Mai am 48 E? Bă, mai am 42 bă, și de am ce-i dat mai mult de molotovul? Bă, jumătate. te întreb, de ce-i dat molotovul? Tu ești n-am. retardat? Eu n-am avut. Bă, îmi trebuie viață. Nick, dă-mi și mie viață. Îmi dă Nick viață. Bravo, nu? Așteaptă-ne! Ca HP. Mi-a dat Nick viață, bă, că el e un bun, bă. El are suflet, mă, nu ca voi. Dăm bă HP. Bă, dar dă un HP dacă am mai găsi. Ce? Du-te zi Ciprian să mai Aha, trimite. în bun, am dat și-o venit tot pe mine. Zi Ciprian să mai trimite mesaje când filmăm și noi. Nu jură. Păi mie nu trimite niciun mesaj. Aha. Mie mi se aude că este pe calculator. Nu trimis niciun mesaj. Păi, Hai pe aici trebuie să mergem. Nu încoa. Uite, AK, vrei? Am AK. și eu mi-au cap acum. Armă, cuțit, dacă vrei. Mamă, da. Deja a început să fie creepy. Nu prea creepy dacă mă întreb pe mine. Uite molotov. Cuțit. Bă, cine vrea să mă sune, bă? Nu știu, mă. Bă, dar mă sună cineva, Ce bă. nu știu pe mine. Hai să mergem, nu trebuie să mergem aici. Hai că mai filmez încă 3 minute, la 20 minute în pauză. Vino, ia metit. Bă, nu mai... Bă, nu mai am mâna de resuscitare, bă. La mine. Bun, dă-mi mie, haide. Hai să mergem. Aici trebuie să mergem, haide. Bine, așa mai scădă. Hai să facem și capture-ul ăsta, că după aia mă uit după aia pe Messenger, bă, că e ceva ciudat. Că mă sună cineva în continuu. Hai să terminăm o dată. Mergem, mă. Nu știu, Haide să mergem. bă, mă sună cineva în continuu, ce naibii fac? Ce faci? Nu juri. Dacă-i soră mea, n-am ce să fac. Bă, nu trebuie să mergem pe Hai, aici. hai să ne adepostim o dată, singur. Nu mai că vin ăștia, ne atacă. Am mă să ne adepostim, tu ești prost. Ne atacă ăștia. Eu zic să ne adepostim, ne atacă ăștia, tu ești. Pe aici? Deschide-mă. Uite pe aici, bă, în baie. Bă, a tras. Ce tragi, mami? Care e în baie? Nu în baie. Nu știu. A fost. Închide ușa. Gata. Am închis ușa. Hai în cealaltă baie. Opa. Mamă. Haide. Hai că pun pe pauză. Haide. Am revenit. Nu pe aici, tu crezi că faci chestii de astea? Chitară. Hai să găsim pe unde trebuie să mergem. Trebuie să găsim pe unde mergem, mă, că... Am găsit. Pe aici am venit. Am găsit. Vezi că a trecut un Uite pe boomer. aici. Boomer. Aici. Boomer! Nu știu ce să-i fac. Păi nu se deschide asta. Pe aici trebuie să mergem. Cred că pe aici fie de Pe aici Da, zic, pe aici. Vezi că aud witch. E așa că umblu cu uda aia ilegale. Mi-am băgat-o ilegal în burtă. Văd un generator și nu-i prea bine. Bă, luați-vă medkit-ul ăla. Că eu îl trăiesc. Ai medkit? Bă, stai așa atunci să-mi dai. Da, am și o viață. Bă, orice aici. Hai să avansăm. Eu îmi schimb arma. Mai las. Hai să mergem. Vezi că Hai, aud coci, witch. uite, Aud aici, witch-ul. Ei, puterie a mea. Vezi și tu pile de-alea. Ia-ți glanțe. Am luat butelie, haide. Stai așa să arunc butelia asta aici.
Repede. Mă rog, repede trag în ea. Nu încoa. Artifoce. Bă, fugi. Unde mergem? Bă, l-am noi un witch. Bă, să... Iisus, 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 Iisus. Ce să fie sus? Witch-ul, stai că-l domor cu drujba. Stai că îi dau cu molotovul. Unde-i? Witch ați fost. Și de ce vine pe mine? Bă, Ai n-am medkit? medkit. Am. Băți. Nu e nimic, hai, mă duc după witch. Uite, încă una. Nu e. Hai să mergem. Să-mi fac gălăgie cu drujba, că nu-i bine. Mamă. A fost un... Mă Haide, dau... ești gata? Mă dau primul. Nu pe aici, mă. Bă, da chiar, hai să ne dăm pe ăsta, hai să ne dăm pe ăsta, ia. Mă dau și eu. Dă-te. Pera fain. Hai să găsim al de-a doua, pot să încep altă filmare. Ce? Da, vină încoa, vină încoa. Vină încoace, ia muniții. Na, muniție explozivă. Țineți-vă. Țineți-vă bine fustița. Că am mai luat. Am auzit ceva. Hai să mergem. Hai pe aici. Direct pe mine m-a luat. Știu. Deci cum am mințit? Să sări pe mine. Vezi că vine, vezi. Ce e aici? Oh, vină încoa și bag bastile în tine. Am mai la una să fie. Vorba aia. Păi. Hai să mergem. Mamă, ești bun. Hai să coborăm pe aici. Se suie ăsta. Ce, mă? Se Ce a suie zis? ăsta. Pornește ce? Pornește electricitatea pentru a deschide poarta. Ai de capul. Unde e electricitatea asta? Uite-o. Hai Mamă. să dăm carusele. Oprește caruselul. Încoa, pa mine, că eu știu mai bine. Știi tu? Da. Nu la carusel, bă, știu. Bă, nu trebuie să mergem aici. Trebuie să luăm pe aici, până sunt eu. Pe acolo? E drept de că... Hai, le, ce e aici? De ce e aici, mă? Că sunt singur. Gândește-te. Gândește că sunt singur, n-am venit cu voi. Gata, am oprit caruselul. Tancul, au tancul. Vezi că au un tank. Bă, ce au tancul, mă, că ăștia? Hai să plecăm de aici. Sau? Trebuie să mergem acolo? Da. Hai ceva de poarta, dar unde e poarta asta? Bă, nu știu. Bă, eu am plecat. Cred că trebuie să mergem tot pe acolo, pe unde ai fost. Hai, se pare că acolo aici. Cred că trebuie să mergem la carusel. Haideți să deschidem, să oprim caruselul pentru a deschide poarta. De la oprit. Bun. Poți să-i dau o bombă de asta. Bă, mă omoră ăsta. Îmi dau o bombă. Fugi. Nu stai și tu lângă bomba. Poate nu stai și tu lângă bombă. Ia. Ai filmat? Haide. Nu pe acolo, că pe acolo am fost eu. Acolo am fost eu, dar am oprit caruselul. Hai pe aici. Ia n-alze... ce zice? Pe le bag acum. Hei, Hunter, bă. Hai că aici opri și filmarea ca să editez. Inimioare. Haide. Chide ușa.